Mi-am intitulat predica Favoare, ungere și har. Mi s-a părut mie că succesiunea asta e mai faină decât ordinea pe care de fapt eu o să o vă dezvolt. Și anume o să vorbesc prima dată despre har, apoi despre favoare și apoi despre ungere. Dar parcă sună mai bună ordinea asta, favoare, ungere și har. E doar o chestiune de stilistică, nu are de-a face cu ordinea în care eu voi pune problema în seara aceasta. Vreau să vă aduc un mesaj de la Dumnezeu. Ai nevoie de asta. Sunt sigur că ai nevoie de asta. Eu am nevoie de asta. Am plecat de la o simplă premiză sau de la o simplă problemă. Noi vorbim foarte mult despre har. Viața creștină, bisericile evanghelice vorbesc foarte mult despre har. Cu siguranță ceea ce voi sublinia eu în seara asta nu epuizează, nici n-am pretenția și nici măcar nu mă încumet să fac treaba asta. Probabil că putem să vorbim despre har un an de zile și să nu epuizăm subiectul, dar ceea ce eu receptez este că, pe de o parte, este lărgită sfera harului și intră orice în cuvântul har. Pe de altă parte, mi se pare că este transformat harul în orice, astfel încât să justifice aproape orice. Adică harul justifică și păcatul, harul justifică și lenea, harul justifică și neglijența, harul justifică orice. Deci Hristos ne-a dat har să fim cum vrem noi. Cam asta este Evanghelia Harului. Nu, Evanghelia Harului este sănătoasă, este importantă, dar așa e transformată predicarea Harului. Asta este senzația mea. Dacă am o senzație nepotrivită, mă bazez și eu pe ceea ce ajunge la urechile mele. Bun, eu în seara asta vreau să nuanțez un pic ce înseamnă har, ce înseamnă favoare și ce înseamnă ungere și să spun că lucrurile astea sunt diferite și tu ai nevoie de toate trei. Ai nevoie de har, ai nevoie de favoarea lui Dumnezeu și ai nevoie de ungere. Și dacă nu știi, tu vei spune doar atât. Domnul să-ți dea har și am terminat povestea. Deci în 3 cuvinte, gata predica, nu mai trebuie să vorbim nimica. Dar eu cred că noi avem nevoie totuși de ceva mai mult. Deci, ce spuneam acum 2 săptămâni? În primul rând spuneam următorul lucru. Hrănește-ți inima cu har. Și o să am un timp sau am o predică anul acesta când o să vorbesc mai mult despre har. Nu este scopul, nu este preocuparea din seara aceasta. În seara asta doar dau o definiție, un verset și cam atât despre har, doar pentru că vreau să fac distincțiile. Dar tu ai nevoie de har. Tu ai nevoie să-ți aduci aminte că trăiești într-o perioadă a harului. Tu ai nevoie să te întorci din nou și din nou la mesajul harului lui Hristos, așa cum este el prezentat în Scriptură. Deci hrănește-ți inima cu har, nu-ți hrăni inima cu legea, nu-ți hrăni inima cu fapte, hrănește-ți inima cu har. Amin? Al doilea lucru pe care îl spuneam atunci, la începutul lui ianuarie, spuneam în felul următor: fă tot ce poți ca să nu pierzi favoarea lui Dumnezeu. Acum, diferența este foarte simplă între 1 și 2. Harul este pentru toți oamenii, favoarea lui Dumnezeu nu este pentru toți oamenii. Harul lui Dumnezeu, teoretic, da, practic mai puțin, harul lui Dumnezeu nu se pierde. Dumnezeu îl are disponibil pentru orice păcătos, indiferent de starea lui de păcat. Harul este acolo, păcătosul se duce departe de har, dar dacă se întoarce din nou la Dumnezeu, găsește har. Simplu? Vedem treaba asta, vedem distincția aceasta. Însă favoarea lui Dumnezeu nu este același lucru, nu este același lucru cu harul. Mi-ar plăcea eu să zic, harul și favoarea lui Dumnezeu sunt același lucru. Nu. Poți să ai parte de har și poți să nu ai parte de favoarea lui Dumnezeu dacă nu știi să pui în valoare niște principii ale lui Dumnezeu. Harul este necondiționat, favoarea lui Dumnezeu este condiționată. Bun, și al treilea lucru pe care îl adaug acum, pe lângă cele două pe care le-am spus acum 2 săptămâni,
Adaug acum următorul lucru: slujește cu încredere, potrivit cu ungerea pe care ai primit-o de la Dumnezeu. Acum, există har, există favoare și există ungere. Ungerea are de-a face cu slujirea la care Dumnezeu te-a chemat, are de-a face cu darurile pe care Dumnezeu le-a pus în tine. Ce este ungerea? Acum, uite, o iau un pic înainte și trec deja la al treilea element, adică la ungere. Ungerea este o favoare specială din partea lui Dumnezeu, o împuternicire specială din partea lui Dumnezeu, prin care Dumnezeu împuternicește anumite abilități ale tale, are de-a face și cu abilități și cu darurile tale, ca tu să duci la îndeplinire o anumită chemare, o anumită lucrare, anumite scopuri ale Lui. Deci are de-a face cu ceva specific. Este foarte clar că noi nu inventăm harul, noi primim harul, favoarea o primim de la Dumnezeu de asemenea și ungerea o primim de la Dumnezeu în anumite zone. Tu n-ai ungere, dacă ai ungerea lui Dumnezeu, n-ai ungere în toate zonele, nu ai ungere în toate domeniile vieții. De exemplu, cineva are ungerea să fie cântăreț, asta nu înseamnă că are și ungerea să fie păstor. Sau altul are ungerea să fie păstor sau să predice Evanghelia, nu înseamnă că are și ungerea să fie cântăreț. Pricepem chestiunile astea? Dacă vrem, le pricepem, dacă nu, nu le pricepem. Noi de obicei traversăm lucrurile, le aruncăm de pe o parte și pe alta și spunem, omul acesta are ungere într-o anumită direcție, nu în toate direcțiile. Deci, întrebarea simplă este următoarea: ce este harul, ce este favoarea, ce este ungerea? Ai nevoie de toate și trebuie să știi că le ai parte de ele în viața ta, dar ele sunt pe sfere diferite, trebuie să le înțelegi cum și unde sunt. De obicei, noi transformăm harul într-o găleată mare și acolo băgăm totul. Încă o dată zic, cred că Pavel vorbește despre har cu nuanțe mult mai ample decât eu sunt capabil să spun acum. Nici nu mi-am propus asta și nici n-am studiat suficient de mult subiectul ca să zic, domnule, am epuizat ideea harului. Ci doar spun că noi ar trebui să includem în limbajul nostru și un alt cuvânt sau alte cuvinte decât cuvântul har. Asta este primul lucru pe care îl spun. Da? Includem în limbajul nostru, pentru că tu nu poți să pui degetul pe rană, nu poți să pui punctul pe i, nu poți să vorbești nuanțat dacă nu ai un limbaj care să te ajute să faci lucrul acesta. Deci noi avem un pic o problemă de limbaj. Ce este harul în primă instanță? Harul este darul fără plata lui Dumnezeu pe care l-am primit prin Hristos. Știți definiția asta a harului? Ați citit-o în toate manualele de viață creștină. Harul este ceea ce primim prin jertfa lui Hristos, datorită jertfei lui Hristos. Roman 5:2. Lui datorăm, adică lui Hristos sau lui Dumnezeu, îi datorăm faptul că prin credință am intrat în această stare de har, în care suntem și ne bucurăm în nădejdea slavei lui Dumnezeu. Pavel spune aici în Romani, am intrat într-o stare de har. Suntem într-o stare de har. Adică, prin Hristos am intrat. Harul are de-a face cu mântuirea în mod special. Are de-a face cu relația ta cu Hristos, relația ta cu Dumnezeu. Are de-a face cu calitatea ta de păcătos și după aceea, prin Hristos, cu calitatea ta de om neprihănit. Ăsta este harul. Se duce în special în sfera relației tale cu Hristos, cu Dumnezeu. Acolo este harul. Efeseni capitolul 2 cu versetul 8. Căci prin har ați fost mântuiți, prin credință, și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu. Acum, dacă noi, după momentul botezului, după momentul mântuirii, am mai merge cu toți în cer, dă o bombă, este un război, ai murit, nu știu ce, gata, harul este suficient. Însă viața creștină este mult mai complexă, iar noi avem nevoie să înțelegem că pe lângă har mai sunt și alte lucruri de la Dumnezeu. Da? Sper că nu șochez pe nimeni prea tare. Harul este valoros, este important, este prețios, nu-l poți plăti, nu-l poți cumpăra,
poți să-l disprețuiești, cum spune Scriptura, Pavel spune au disprețuit harul, da, poți să-l disprețuiești, dar harul este pentru tine, te așteaptă în orice moment în care tu te-ai depărtat de har să vii înapoi la har ca să-ți restabilești relația corectă cu Dumnezeu, da? Relația prin har primești iertare, prin har primești o relație corectă cu Dumnezeu. Harul este bunătatea lui Dumnezeu manifestată în lupta ta cu păcatul. Harul te face recunoscător și smerit. Harul îți spune următorul lucru: nu meriți, dar prin Hristos ai primit cel mai prețios har, iertarea, mântuirea, viața veșnică. Amin? Ăsta este harul. Ăsta este harul și niciodată nu uita că ești mântuit prin har, nu uita că ești iertat prin har, nu uita că ești fiu prin har, nu uita că ești asigurat pentru veșnicie prin har și așa mai departe. Da? Prin har. Ești frate cu Hristos. Bun, acum mergem un pic mai departe. Ce este favoarea? Că mi-am dat eu seama că problema noastră nu e cu harul, că nu înțelegem harul, ci că îi lărgim prea mult sfera. Hai să înțelegem un pic ce este favoarea. Harul nu se pierde, pe când favoarea lui Dumnezeu se poate pierde. Și sunt oameni în Scriptură și sunt oameni în viața creștină care au pierdut favoarea lui Dumnezeu. Nu putem spune despre ei că au pierdut harul, decât dacă ei vor, nu se mai întorc la Hristos, nu mai cred în Hristos pentru mântuire, ne punem problema, dar până la urmă nu este treaba noastră. Nu știm când un om este căzut de la credință, știm după fapte, dar nu știm taina credinței în inima lui. Nu știm când un om se naște din nou. De asemenea, vedem după fapte, dar este o chestiune de ascunsă de ochii noștri. Dar favoarea lui Dumnezeu este altceva. Ce este favoarea lui Dumnezeu? O să vedeți un pic în Scriptură. Eu am definit-o sau am căutat o definiție și am scris aici. Favoarea este un avantaj. Este o dovadă de bunăvoință acordată de Dumnezeu pe criterii aparent nedrepte. Aparent nedrepte, nu nedrepte, aparent nedrepte. Așa pare în ochii celorlalți. Așa pare pentru altcineva. Favoarea lui Dumnezeu este un avantaj aparent nedrept, pe care unii nu îl au, sau pe care unii îl au față de alții. Și zici, e nedreptă chestiunea asta, cum se poate treaba asta? Și de exemplu, un fratele fiului risipitor s-ar putea să supere pe fiul risipitor, Cain să se supere pe Abel și așa mai departe. Cei care aparent văd favoarea lui Dumnezeu, vedeți defectivul ăsta de limbaj că se manifestă inclusiv la mine. Oamenii când văd favoarea lui Dumnezeu în viața cuiva zic, păi nu-i dreaptă, e nedreaptă. Ce a făcut ăla mai bine și eu n-am făcut bine. Vreau și eu să am parte de favoarea aceasta lui Dumnezeu. Favoarea înseamnă miracol sau succes sau prosperitate, toate acestea primite dincolo de cadrul normal al logicii umane. Dom'le, dacă ai un pământ, ai pus grâu peste 9 luni sau cât ține acolo până vine recolta, ai o recoltă. Asta este logica umană. Semeni cu legi. Știți, am vorbit foarte mult despre logica legilor spirituale. Una dintre legi este legea semănatului și culesului. Și am zis că există, dincolo de legea culesului, o altă lege, este legea răsplătirii lui Dumnezeu. Și acum vă mai spun un lucru, Dumnezeu știe, El te vede ce ești astăzi, dar El știe ce vei face mâine. Dumnezeu știe ce vei fi peste un an, peste 2, peste 5, peste 10. Altfel spus, El se uită la tine și vede tot viitorul tău. De exemplu, îi spune lui Pavel, eu știu cine este Pavel, eu nu mă uit la prigonitorul ăsta, ci eu mă uit la Pavel, la Saul, mă uit la acest slujitor al meu. Și numai Domnul vedea asta, Anania și toți ceilalți vedeau altceva, dar Domnul se uita la inimă.
și știa unde se va duce inima asta. Un alt exemplu este David. Dumnezeu se uită la inima lui David, nici David nu se vede pe sine, mai ales taică-su frații lui nici atâta. Samuel cu ochii lui de carne se uită 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, unde mai e cineva, Domnul nu mi-a spus și mai am un rătăcit pe acolo, pe la oi, cheamă-l încoace. Și spune, omul se uită la ce izbește ochiul, adică la forma fizică, la ceea ce vede acum. Noi putem să zicem, iată credință, iată o inimă curată, iată un om dedicat lui Dumnezeu, dar noi vedem numai ce este încapsulat în timp. Dumnezeu vede dincolo de timp sau vede dincolo de ziua de astăzi. Sunteți de acord cu mine? Dumnezeu a văzut inima curată a lui David, nu numai în ziua respectivă, ci a văzut inima curată a lui David care se va ține credincioasă Domnului peste ani și ani de zile. Și de aceea îți spun următorul lucru, Dumnezeu vede în viața unor oameni ceea ce tu nu vezi. Și Dumnezeu dă har, și Dumnezeu dă favoare, și Dumnezeu dă ungere într-un mod în care pentru tine sunt ascunse, logica nu există. Stai bă că ăsta e un bâlbâit, mă. Cum poate bă să fie mare evanghelism, mă? Stai bă că ăsta n-are decât 3 clase, cum poate bă să aducă atâți oameni la Hristos? Cum poate să predice 3 ore? Sau cine știe? Cum mă bă, fratele meu, mă, tu nu vezi mă că este un pic bacul nici cel mai frumos, nici cel mai înalt, nici cel mai bogat, nici cel mai... Dar Dumnezeu este cu el. Și aici apare scurt-circuitul. Pentru că noi credem că măsura lui Dumnezeu trebuie să fie asemenea măsurii umane. Metru-i metru, domnule, și pe pământ și în cer. Și totuși există o favoare divină. Despre asta vreau să vă vorbesc și vreau să înțelegeți. Favoarea divină se poate fi câștigată și favoarea divină poate fi pierdută. Asta este partea tristă. Bun. Hai să vedem în câteva lucruri. Harul, ungerea și favoarea nu sunt, din capul locului spun treaba asta, de la început spun asta, nu sunt o scurtătură magică. Nu sunt bățul ăla care îl bagi în pălărie și ai scos iepurașul. Da? Nu despre asta este vorba. Nu este o scurtătură magică. Am favoare divină, am ungere, gata, acum fac ce vreau. Nu. De obicei, noi ne uităm la alții, ne spune fratele Ed Cole, noi ne uităm la alții și vedem faptele lor, iar la noi vedem intențiile. Noi suntem buni, iar ăia sunt răi. Așa ne evoluăm pe noi înșine. De obicei așa facem. Și zicem despre noi, eu sunt dedicat, eu sunt determinat, eu sunt curat la suflet, eu muncesc, celălalt are noroc, mă. Are noroc. Bă, fratele lui cel mare, mă, taică-su, mă, a pus o pilă, a pus o vorbă bună. Noi atribuim succesul celorlalți, norocului, șansei, relațiilor, circumstanțelor, iar succesul nostru îl atribuim caracterului. Noi am reușit pentru că am fost determinați, noi am reușit pentru că ne-am bazat pe Dumnezeu, noi am reușit pentru că am sacrificat. Cam așa facem. Acum, când vedem lucrurile acestea, vrem, de obicei, nu spunem cu voce tare, dar vrem cam în felul următor. Nu contează cum au alții succes, dar eu, dacă se poate să am succes sărind peste etape, așa, printr-o magie, cumva, ce bine ar fi. Ce bine ar fi, nu? Așa, asta e natura umană. Ne dorim scurtătura și, de exemplu, eu îți vorbesc în seara asta de favoare divină, zici, Doamne, n-ai vreo haină de aia de-a lui Samuel, de-a lui Ilie să arunce și peste mine, Doamne, double portion. De mâine pun mâna peste oricine, înviază morții, se vindecă bolnavii, închid cerul, nu? Frumos, Domnule. Am vrea să avem noi un pic ceva în degetul mic, așa, și să controlăm fenomenele lumii. Însă nu asta înseamnă favoarea lui Dumnezeu și vreau să vă spun cam ce înseamnă. Nimeni, ziceam aici, nimeni nu îți poate lua ceea ce Dumnezeu ți-a dat și nimeni nu îți poate da ceea ce Dumnezeu nu ți-a dat. Noi jucăm jocuri, ne punem măști, ne așezăm pe scaunele care nu sunt ale noastre,
Dar până la urmă, noi funcționăm în mod deplin numai în darul, harul, ungerea, favoarea pe care ne-o dă Dumnezeu. Dacă Dumnezeu nu ți-a dat, oamenii te pot pune președinte, ești o mascotă acolo, ești prim-ministru, ești o mascotă acolo, nu-ți faci treaba. Dacă nu e locul tău dat de Dumnezeu, nu te du într-un loc în care știi că nu este al tău. Bă, fraților, stați bă liniștiți, zicem și noi, ca păcală. Ce-i mă cu tine? De ce fugi? Bă, ăștia vor să mă facă primar, mă, și nu știu, mă fug, mă. Lasă-mă că mă duc eu și a scăpat păcală. Nu știți povestea? Căutați-o pe acolo. Că... Cam așa ne comportăm unii dintre noi. Vrem scaunul altuia pentru că e mai strălucitor. Vrem funcția altuia pentru că este mai frumoasă. Vrem numele altuia pentru că, domnule, ce are el mai mult decât am eu? În primul rând, sunt lucruri pe care tu nu le vezi. Tu vezi la tine, tu nu vezi la cealaltă persoană. Nu te mai compara cu alții. Așteaptă să-ți primești binecuvântarea, propășirea, favoarea, minunea de la Dumnezeu. Ce înseamnă treaba asta? Că indiferent de ce faci, trebuie să te bazezi pe Dumnezeu. Trebuie să aștepți de la Dumnezeu. Poate n-a venit vremea ta, așteaptă timpul tău. Așteaptă de la timpul tău. Dumnezeu este încântat să te găsească așteptând de la El răspunsul. Și este trist când tu cauți jocuri de putere, când tu cauți să-ți rezolvi propriile tale probleme, mai ales prin metode mai puțin morale. Ei, în momentul acela, tu ai spus de fapt în felul acesta lui Dumnezeu, n-am nevoie de favoarea ta, că eu știu să-mi fac bine jocurile. Dacă știi să faci treaba asta, nu te mai aștepta la favoarea lui Dumnezeu, că n-ai nevoie de ea, pentru că tu știi să dai din coate. Bun? Mergem mai departe. Mai zic o dată asta, mi-a plăcut cum am scris-o. Nimeni nu-ți poate lua ceea ce Dumnezeu ți-a dat. De fapt, poate să-ți ia, pentru o perioadă. Poate să-ți ia pentru o perioadă, poate să te împiedice pentru o perioadă, dar nimeni nu poate împiedica destinul pe care Dumnezeu l-are pentru tine. I-au luat lui Iosif? Parcă i-au dat, nu i-au luat. Bun. O altă idee, tot aici. Nu lipsa de probleme arată favoarea lui Dumnezeu în viața ta. Faptul că ești bine astăzi, faptul că ești dintr-o familie bună, faptul că ai casa frumoasă, faptul că n-ai probleme, faptul că ai toate răspunsurile astea, nu înseamnă că ai favoarea lui Dumnezeu peste viața ta. Poate să fie o pură întâmplare. Sau faptul că n-ai niciuna din lucrurile astea, nu înseamnă că nu ai favoarea lui Dumnezeu peste viața ta. Favoarea lui Dumnezeu se va vedea la un moment dat, s-ar putea nici tu să o vezi cu ochii tăi acum, s-ar putea să zici, băi, sunt uitat de Dumnezeu, sunt blestemat de Dumnezeu, sunt împiedicat de Dumnezeu. Dar la vremea potrivită, dacă rămâi cu inima curată și te încrezi în Dumnezeu, vei vedea favoarea lui Dumnezeu. Ce este favoarea lui Dumnezeu? Este modul miraculos în care primești biruința. Modul miraculos în care primești răspunsul la rugăciune. Modul miraculos în care primești prosperitate, succes, favoarea oamenilor de asemenea. Bun, mai răspund la ultima întrebare. Ce este ungerea? Am spus deja, ungerea este o favoare specială, deci face parte din favoare. Face parte din favoare. Ungerea este o favoare specială care te împuternicește pe tine și îți împuternicește abilitățile tale pentru a îndeplini scopurile lui Dumnezeu. Ungerea nu vine pentru scopurile tale, ungerea vine pentru scopurile lui. Nu stau foarte mult să vorbesc aici, este ungere în Vechiul Testament, este ungerea preoțească, este ungerea regească sau împărătească la regi și este ungerea profetică. Toate aceste ungeri veneau ca o confirmare din partea lui Dumnezeu că ești chemat și că oamenii nu pot sta împotriva ta. John spunea data trecută cu ce putere a venit Iisus în templu și a dat cu ăștia de pământ. Cu puterea unui profet, pentru că în momentul în care era recunoscut cineva ca profet, nu trebuia să recunoască oamenii, dar știau, toată lumea știa, băi, dacă te atingi de ăsta, Domnul se atinge de tine. Cam asta era acceptarea. Da? Îți spun următorul lucru. E importantă relația ta cu Dumnezeu. E importantă curăția inimii tale. Este importantă
E important caracterul tău, e important să nu te joci cu Dumnezeu, e important să nu te joci cu păcatul, e important să nu crezi că ai privilegii tu speciale de la Dumnezeu. Da, ai privilegii dacă ești ca Avram, Isaac și Iacov, toate promisiunile lui Avram sunt și pentru tine, sunt și pentru noi, dar nu le pierde. Dar nu le pierde. O să vorbesc altă dată care sunt lucrurile alea fatale care te pot distruge și pot îndepărta îndurarea lui Dumnezeu din viața ta și o să vorbesc despre lucrurile alea care țin favoarea lui Dumnezeu în viața ta. Amin? Deocamdată doar v-am ilustrat ce înseamnă har, ce înseamnă favoare, cu siguranță accentul a căzut pe favoare, și ce înseamnă ungere. Ai nevoie de toate lucrurile acestea. Prindeți chestiunea asta, ai nevoie de favoare. Învățați aceste 3 cuvinte, har, favoare, ungere și har. Favoare, ungere și har. Anul ăsta o să vă binecuvintez tot anul cu favoare, ungere și har. Nu vă plictisiți de aceste lucruri. Dumnezeu să vă dea favoare, Dumnezeu să vă dea ungere și să vă trăiți viața întreagă în harul lui Dumnezeu. Amin?